Ia zi, mamă, care mai e viața ta? Tu ai o prietenă? O gagicuță. Și noi nu știm? Ne zici? Dacă aș fi avut, ați fi știut. Știi de ce zic asta, mamă? Că îmi fac griji pentru tine, tu toată ziua muncești. Și tu ești tânăr, trebuie să... Și neliniștit, că... Trebuie să-ți trăiești și tu viața. Dar să o trăiești așa la living la vida loca. Măi, eu vorbesc serios. Păi da. Mersi pentru griji, Da. dar credeți-mă că mi-e mai bine așa. Și n-am timp de relație oricum. Bă, da... Iulia? A? Măi, Ce? bă, Pe bună, tată. da, Și nu, cu Iulia. lasă-l, mă. Și ne-am despărțit acum 4 ani. 4 ani? Mamă, ce trece viața. Tu nu știi că i-a frânt inima. Și cu tine. Dar nu mă gândeam așa că... Mi-am plăcea de ea. Ce o mai facem, mai, Iulia?